Bună! Dacă ați construit un site pe o platformă online de creare website-uri, cum este Weebly sau Wix, și doriți ca site-ul publicat să fie găsit în motoarele de căutare și vizitat de mai mulți utilizatori, dar nu știți ce să faceți, atunci acest video este pentru dumneavoastră. Majoritatea platformelor de creare site-uri web vă ajută să obțineți vizibilitate și oferă numeroase opțiuni și soluții care se găsesc sub denumirea de setări SEO. În acest tutorial voi arăta câțiva pași de bază pentru aceste setări. SEOs este un set de strategii, tactici și cerințe tehnice pentru a îmbunătăți site-ul cu scopul de a obține mai multă vizibilitate și poziții superioare în rezultatele căutării. În cazul nostru, pentru că majoritatea de noi folosim Google Search, va trebui să îndeplinim anumite condiții și să efectuăm anumite setări la conținutul de site, care vor ajuta motorul de căutare Google Search să înțeleagă conținutul site-ului dumneavoastră. Voi începe cu un site creat în Weebly. Dacă aveți un site în Weebly, când accesați site-ul prima dată, se deschide pagina cu panoul de control. Veți da click pe editare site. Deși este o platformă cu o interfață arhaică și destul de limitată, consider că anume această simplitate a panoului de editare este potrivită pentru începători și pentru demonstrații. În Pages veți accesa fiecare pagină și la SEO Settings veți introduce următoarele setări. Optimizare URL. Un URL este adresa unei pagini web. Un URL trebuie să fie simplu, logic și ușor de citit, astfel să informeze utilizatorii și motoarele de căutare despre ce este pagina. Evitați utilizarea caracterelor speciale și a numerelor. Mențineți structuri concise, includeți cuvintele cheie relevante și folosiți liniuțe pentru a ajuta la citirea ușoară. Title tag. Eticheta titlu. Este titlul care apare în rezultatele căutării. Google arată 50-60 de caractere, așadar titlul trebuie să fie scurt și să descrie cu acuratețe ce aveți în pagină. Descrierea paginii. Este un fragment de text scurt care sumarizează conținutul paginii. Este afișat sub formă de snippet în rezultatele căutării Google, chiar sub titlul paginii. Potențialii vizitatori și clienți vor citi metadescrierile în rezultatele afișate de motorul de căutare și vor decide dacă să viziteze sau nu site-ul dumneavoastră. Așadar, acest fragment de text este unul dintre cele mai valoroase elemente SEO care atrage trafic de pe pagina de căutare pe site-ul dumneavoastră. Google afișează în rezultate între 150-160 de caractere. Periodic, motoarele de căutare vor adapta automat descrierea pentru site-ul dumneavoastră în funcție de conținutul paginii și ce caută utilizatorii. Cuvinte cheie. Veți introduce câteva. Nu trebuie să listați foarte multe cuvinte cheie și trebuie neapărat ca aceste cuvinte să se găsească și în textul paginii. Acum să vedem ce se poate face pentru imagini. Motoarele de căutare nu pot citi imaginile. De aceea va trebui să introduceți un alt tag, o descriere. Alt tag pentru imagini oferă motoarelor de căutare context pentru imaginea dumneavoastră. Ajută motoarele de căutare să înțeleagă ce semnificație are imaginea și de asemenea este utilizată de nevăzători. Așadar, este util atât pentru SEO cât și pentru funcțiile de accesibilitate. Va trebui să introduceți alt tag pentru toate imaginele de pe site-ul dumneavoastră. Descrierea trebuie să fie scurtă, între 120 și 140 de caractere. Nu sufocați alt text cu cuvinte cheie. Mențineți un text natural. Introduceți cea mai bună descriere pentru ceea ce reprezintă acea imagine. Nu utilizați alt tag sau alt text pentru imaginele decorative, cum ar fi imaginele de fundal.
Image caption. Nu este o cerință SEO, cum este alt tag, dar e bine să avem o descriere afișată lângă imagine. Adăugați o descriere atunci când e necesar, cum sunt, de exemplu, imaginele din articole sau pe pagina cu descrierea unui produs. Alte cerințe pentru a ajuta motoarele de căutare să vă descopere toate paginile site-ului, dar și pentru o navigare ușoară, sunt și linkurile interne. Un link intern este acel link care face legătura cu o altă pagină de pe același site web. Se găsesc în bara de navigare, cu pagini și subpagini. Alte linkuri interne sunt cele din conținut, cum ar fi imagini sau text. Acum vă voi arăta unde introduceți aceleași etichete și unde aveți setări SEO în platforma Wix. Dacă aveți un site construit în Wix, prima dată se va deschide panoul de control și veți selecta site-ul la care doriți să lucrați. Fiecare site are și el un panou de control și din stânga alegem Marketing și SEO. Clic pe SEO și aveți opțiunile afișate organizate pe etape. Chiar dacă nu cunoașteți pașii de urmat, Wix vă pune la dispoziție tutoriale, dar și o funcție SEO Setup Checklist, care vă va ghida în procesul de optimizare a site-ului. Nu este necesară experiența anterioară. Pentru această listă veți introduce câteva cuvinte cheie și Wix va crea o listă SEO proprie de verificare personalizată, care vă va ajuta să vă optimizați site-ul pentru cuvintele cheie alese. SEO Settings. Wix creează automat setări SEO implicite pentru toate paginile site-ului dumneavoastră, în funcție de tipul acestora, pagini principale, evenimente și altele. Aceste setări se bazează pe cele mai bune practici SEO și includ meta-etichete de bază și alte setări avansate pe care le puteți personaliza. Alegeți o categorie de pagini și click pentru editare. Faceți click pe Editați lângă o secțiune pentru a vedea opțiunile disponibile, cum ar fi pentru noțiuni de bază SEO și rețele sociale, și personalizați modul în care paginile dumneavoastră apar pe motoarele de căutare. Plasați cursorul pe simbolul informații. Pentru fiecare câmp veți găsi indicații și explicații pentru ce trebuie să scrieți. Asigurați-vă că dați click pe salvare dacă faceți modificări în această secțiune. Tot din setări SEO puteți vizualiza și edita toate URL-urile și etichetele meta pentru un tip de pagină într-un singur loc, în fila Editare după pagină. Click și va apărea o listă cu paginile site-ului, așa aveți o vedere de ansamblu asupra URL, titlul paginii și descrierea paginii. Click pe rândul unei pagini și introduceți în panoul din dreapta etichetele necesare. Setările SEO pentru o pagină mai pot fi introduse direct din panoul de editare a șablonului. Click Setup din panoul din stânga, apoi click Editare Site și din panoul din stânga, la pagini și meniu, click pe cele 3 puncte din dreptul titlului unei pagini și aveți SEO Basics. Click și veți introduce modificările pentru URL, veți introduce etichetele titlul paginii și descrierea paginii, iar în câmpul de sus aveți și o previzualizare, cum vor fi afișate în rezultatele căutării. Pentru optimizarea imaginilor din pagină, veți alege pagina din stânga sus și în această pagină selectați și faceți click pe o imagine. Din meniu, click pe Settings și în fereastra apărută aveți un câmp special pentru a introduce alt tag. Setările SEO se vor efectua pentru toate paginile site-ului și pentru toate imaginile, cu excepția imaginilor de fundal. Desigur, sunt multe alte etape și opțiuni avansate de optimizare,
dar mă voi opri doar la câteva sugestii pentru conținut. Conținutul este cel mai important aspect pentru SEO. Deși ați bifat toate cerințele pentru SEO, dacă conținutul pe care l-ați creat nu este original, nu este bine organizat și nu oferă calitate, nu va urca niciodată în primele poziții. Așa cum am mai spus, motoarele de căutare nu pot să vadă imaginile. Pe fiecare pagină trebuie să aveți cel puțin conținut de bază, altfel paginile chiar și cu cele mai frumoase imagini, dar fără text, nu vor fi afișate în rezultatele căutărilor. Un conținut nu doar trebuie să listeze cuvinte cheie, ci să ofere răspunsuri la cuvinte cheie. Oferiți răspunsuri relevante, clare, originale, pe care Google Search foarte probabil le va afișa în rezultatele căutării ca și snippets. Snippets sunt extrem de valoroase pentru că în cele mai multe cazuri, în funcție de acestea, utilizatorii vor alege site-urile pe care vor să le viziteze. Cam aceștia au fost cei câțiva pași de bază pentru a ajuta Google Search să vă înțeleagă conținutul site-ului și astfel să faciliteze găsirea site-ului pe motoarele de căutare. Dar pentru a ajuta motorul de căutare Google Search să vă descopere site-ul și să-l indexeze, sau pentru a face o analiză a site-ului cu scopul de a găsi alte soluții de optimizare și de a urca în poziții, aveți nevoie de câteva unelte oferite chiar de Google. Pentru mai multe detalii, verificați tutorialul Unelte Google pentru proprietarii de site-uri web. Mult spor!